Salutare tuturor, eu sunt Ionuț, iar astăzi ne vom continua seria de Clash of Clans. După cum vedeți, aici, dăm la war, în 23 de minute va începe war-ul. Și în acest episod vreau să vă arăt niște atacuri, nu știu, 2, 3, habar n-am, pe care le-am dat eu. Mai întâi vreau să dau un foarte, foarte bun care l-am dat ieri. Să începem. Dați. Deci harta aceasta am făcut-o 100%. I-am luat resursele, toate chestiile. Am să dau un pic mai repede ca să treacă mai repede timpul. Dați cum am distrus-o tot, bla bla bla. Am făcut o nouă strategie, să zicem. Este foarte bună această strategie, să știți. 22 de giganți mi se pare că am folosit. 7 wizard, 6 wall breaker și nu mai știu eu ce. 7 wizards, cred că. Uitați în spate Town Hall-ul. Bare dacă tot arată mesaje, sunt de la clan. Și cam acesta ar fi acest atac. Vreau să și atac la war. Poate că am să postez când am să atac. 7 giganți am făcut. Punem 3 sunt 10 și mai 12. Așa 20. 15 giganți. Punem 7 wizard. Stați că vreau să văd și asta pe cine trebuie să atac la war. Așa 37. Nici nu m-am uitat, sincer să fiu. Asta e 37. Mapă ușoară. Cred. Da, este bună strategia pe care am zis-o, mai ales mai mult wizard trebuie. Cred că am să scad niște giganti. Hai să fie 20. 10 wizard. Punem 4 wall breaker. Că nu ne trebuie mai mult, cred că. Și hai să zicem 5. Și 15 arcașe. Și poțiuni, nu știu dacă pare rău. Poțiuni. Dăm 3 poțiuni de viață. Da, și cam cu această strategie am să atacăm la war. Și nu știu, cred că aici se va termina acest episod. Îmi pare rău, dar nu o să mai postez așa de des pentru că a început școala și chestii din astea. Și iar episoadele o să fie mai scurte. Și papa, vreau să dați și like la acest videoclip. Și să uitați la celelalte și să vă abonați. Îmi pare rău pentru că am un videoclip, dar